Salut și bine te-am găsit! Sunt Cristina, iar astăzi îți propun să facem un exercițiu foarte, foarte fain, care mie îmi place foarte tare, în care cumva ne conectăm cu sinele nostru superior, cu divinitatea, cu îngerașii, cu cine simțim noi să facem asta. Și cu ce ne ajută exercițiul acesta? Ne ajută, în primul rând, să reușim să eliminăm din fricile noastre și din blocajele noastre și din ceea ce ne împiedică să ne atingem potențialul. Am să-ți propun să te gândești, în primul rând, la o frică sau la un blocaj sau la ceva ce te ține pe tine pe loc din a-ți împlini visul. Indiferent care este visul tău, indiferent ce îți propui să faci, gândește-te la ceva ce te blochează și te reține să faci lucrurile așa cum ți le dorești tu. Poate că e vorba de frica de a nu greși sau e vorba de ce-ar spune ceilalți sau e vorba de părerea lumii sau de faptul că poate simți că nu știi suficient. Indiferent ce simți tu că este, am să te rog să îți clarifici ca un prim punct. Apoi am să te rog să te gândești ce ajutor ai vrea să primești astăzi, dacă ar fi să fie cineva care să te ajute, fie că este sinele tău superior, după cum îți spuneam mai devreme, sau îngerașul păzitor, sau orice altă entitate de lumină care o consideri tu de ajutor. Oricine simți tu că ți este apropiat și cu care rezonezi la nivel emoțional-spiritual, am să te rog să te gândești și la respectiva entitate. Acum că avem aceste aspecte clarificate, am să te invit să începem exercițiu. Am să te rog să te relaxezi și să închizi ochii și după ce închizi ochii, vreau să respiri, să inspiri, să expiri și în timp ce respiri, am să te rog să observi cum o lumină albaurie îți cuprinde corpul. Începe cu picioarele, apoi cu trunchiul, brațele și capul. În timp ce îți simți relaxarea în tot corpul tău, amplifică această relaxare și observă cum corpul tău este din ce în ce mai luminos, iar tu te simți din ce în ce mai bine. Acum am să te rog să chemi în fața ta entitatea de lumină sau îngerașul sau sinele tău superior la o discuție ca între prieteni. Și când reușești să îl sau o vezi în fața ta, am să te rog să scoți din buzunar un obiect care reprezintă, de fapt, frica și blocajul tău. Am să te rog să te uiți la acest obiect, să îl observi, să îi mulțumești pentru ceea ce a încercat să facă pentru tine în toată această perioadă ca să te protejeze și să îl rogi pe ghidul tău să îl ia și să-l ducă acolo unde consideră că este mai bine. Mulțumește ghidului tău pentru acest ajutor și întreabă-l dacă este dispus și dacă are ceva pentru tine să îți dea în schimbul acestui obiect, în schimbul fricii tale, ceva care să te ajute și să te susțină în călătoria ta. Petrece cât timp simți tu nevoie cu ghidul tău, înconjurat de lumină care se amplifică din ce în ce mai puternic. Dacă ghidul tău îți dă un cadou în locul fricii pe care i-ai predat-o, ia acest cadou și așează-l în inima ta. Poți să îl vizualizezi ca o sferă de lumină sau ca o inimă, sau orice altceva simți tu că este mai potrivit. Iar acest cadou așează-l în inima ta
și amintește-ți că este tot timpul acolo cu tine. Și de fiecare dată când ai nevoie, resursele sunt disponibile în interiorul tău să te călăuzească și să te ghideze. Să-ți fie de folos și, dacă vrei, poți să repeți acest exercițiu cu orice resursă simți tu nevoie să primești sau cu orice blocaj sau frică vrei să predai ghidului tău spiritual. Ca un material ajutător pentru a putea să-ți faci mai ușor vizualizările, dacă îți este greu să vizualizezi ghidul de lumină sau dacă îți este greu să vizualizezi lumina din jurul tău, îți pot recomanda să te uiți înainte pe internet sau într-o carte la o imagine care reprezintă ceva apropiat de ce vrei tu să vizualizezi. Stai câteva minute, uită-te la respectiva imagine și cumva memoria ta te va susține în momentul vizualizării pentru a construi imaginea de care ai tu nevoie. Să-ți fie cu folos, abia aștept să-mi spui cum a fost pentru tine acest exercițiu. Te îmbrățișez cu drag, să ne auzim și să ne regăsim cu bine!